Salutare și bine v-am găsit la primul sezon din Minecraft cu Infinity și prietenii lui. Acum, după cum vedeți, m-a lovit aliatul prietenul meu și acum e un tutorial despre Minecraft, cum poți să supraviețuiești gen cu difficulty și alte chestii. Difficulty. Eu mai dat sprint. Noi dăm sprint gen săriți, sprintat și când îl împingi ai mega sprint gen, adică foarte mult sprint. Eu o să se ocupe, eu mă ocup cu lemnul și cu mâncare, el se ocupă de ți-am luat tot lemnul. Da, nu contează. O să ne mai jucăm și noi pe așa și ne mai lovim pe aici. Și noi o să facem trânacoape de așa și ne întâlnim pe aici și vom face niște construcții frumușele, dar noi nu prea ne pricem la redstone. Exact. Cum a zis el și dacă l-ați auzit, ăsta... Nu ne pricepem la nu, adică nu să prea facem, cum îi spune, nu, adică nu prea ne pricepem să facem gen construcții de ăștia, gen fabrici. Eu știu să fac o fabrică, dar am nevoie de hopere, de comparatoare, adică trebuie să ne ducem în nether și trebuie să avem redstone și alte chestii. să fac o casă Da. ca să arăt la lume. Da, cum a zis el. După cum vedeți, aici facem noi o căsuță și mă ocup de mâncărică. După ce o să fac un crafting table în căsuța noastră. De vis. Întotdeauna e o casă bună când ai difficulty. Cu difficulty puteți să faceți multe chestii, adică în sensul că acolo pe difficulty poți să faci pânză. Dacă n-ai difficulty nu găsești pe aia să faci pânză și alte chestii. Exact. Cum a zis el. Și e mai greu fără difficulty. Adică eu am făcut o mapă fără difficulty și o să fac mai multe filmele din Clash of Clans, Clash Royale și mai multe. Dar pe Clash of Clans sunt destul de avansat. Tanhal 7. Despre cum vorbesc, acum încercăm să facem niște piatră. Aici eu măresc. Și scuzați pentru sonor, o să-i zic prietenului meu să dea un pic mai încet. Ok. E bine așa? Dacă... M-am dat... El n-are sonor. Poate să dea puțin, eu doar am puțin așa ca să mi se audă pietrele, că niciodată n-am dat 0 sonor, doar când plouă, adică nu jucăm pe calculator. Din păcate. Dar o să fac și pe calculator, de acum azi o să fac pe telefon, că laptopul meu se ia cam distrus. Da, cam așa ceva, e vechi, e din 2000. Da, e vechi, cum a zis el. Și acum am dat de niște fier. Și abia ne-am băgat pe mapă. Exact. Da. Acum am mai făcut eu Cât noroc să ai. Da, acum, de-abia acum. Fă și partea asta acasă. Acum i-am zis să facă și în partea asta, că aici am făcut tunelul și eu vreau să-l fac în casă. Știți ce mă refer eu? Un furnal. Bă, lemnul. Ia să-mi craftez o sabie ca să omor uițele. Ca de obicei. Fă și mie O să-i craftez și o sabie și un turocop. După cum am zis, oac, îmi place mie să zic așa. E chiar tare, că se zici oac când zici. Și după cum vedeți, aici am găsit o turmă de oițe care nu sunt bune pentru că nu sunt albe. Dar măcar dăm de carne. Înainte, după cum știți, pe calculator nu exista carne de oaie, nici pe telefon, pe nimic, că noi jucam Pocket Edition, nu jucam Vanilla. Și exista doar alte cărnuri și nu se puteau pune ușile una peste alta. Dar acum se pot pune dacă vă luați Minecraft Vanilla. Dacă vă luați cum se zice aia? Dacă vă luați Minecraft-ul mai vechi, e nașpa, că nu aveți... O versiune mai veche, poate. Da, cum a zis el. Și acum eu fac mâncare, el se ocupă de căsuță. Și am zis, acum o să-i zic să se ocupe și din partea cealaltă, că acum am făcut tunelul. Am terminat. Și spre tunel. Să facă și spre tunel trebuie, ca să ne acopere tunelul, că nu ne ducem în difficulty
în tunel acolo când am omorât zombie, ne aruncă un creeper în aer. Oricum, eu am strategie bună, că dacă vă uitați la alți youtuberi gen ca noi, o să învățați strategii, cum am eu, că eu le-am învățat de la alți youtuberi gen Avgât, să-i dați și lui un like, chiar ar fi chiar bucuros. Așa și mie să-mi dați un like, că aș fi chiar bucuros să vă abonați. Eu Eu nu prea vorbesc pentru că Că e canalul meu. Nu e foame, mă? Nu ne e foame. Îmi cer scuze, să am un prieten acasă, nu sunt la mine și nu e gen chiar așa de liniște. Exact. Din Deci păcate. avem sacrificii. Și o să mai fac pe o mapă care e plină. Am zis să-i fac asta pe mapa aia, dar el a zis nu, că o să creadă că e plină și am muncit mult pe ea. Și o să vă arăt procesele. Și am încercat să facem o fabrică de găini, am copiat-o pe aia lui A bucăt și n-a mers. Da, sper că am făcut noi bine. Și după cum vedeți, nu mai avem mâncare. N-a fost din vina mea. Sparge și tu lemn și dă-mi. Te rog. Da, imediat mai trebuie să cresc. Și vă și aici. Uite, vezi că am eu 30. După cum vedeți... Mai filmăm puțin și pe aceea Nu, încheiem. cred că facem până la 23 de minute. Nu putem pentru că nu putem pune mai mult de 15 minute pe... Da, pentru că al doilea... am luat lemnul. Al doilea episod va dura 23 de minute sau cel Nu mult. putem 23 de minute pentru că nu putem să-l încărcăm pe YouTube. Păi de ce nu? Păi nu putem să-l încărcăm. Pentru că nu ne lasă YouTube. În fine, o să facem de 15 minute, poate să facem și de... am uitat pe tabletă se face doar până la 15 pe calculator, îmi cer scuze. Pe calculator se poate până la 23, până la și 100 de minute. Vezi Skyline aici. I-am zis... 100 de minute, alții fac și 24 de ore. Da, cum a făcut un live stream care a durat aproape o oră. Dacă mai dura puțin era o oră. Vezi că ți-am dat niște... Mersi, bă. Eu mă ocup de mâncare, el se ocupă de căsuță. Și să faci și în partea cu tunelul, Cât ca să ai știi. filmat? 7 minute. Hai că la 8 închis, ok? La 8? Nu, la 15. Păi nu putem la 15. Păi tu ai zis. Închis. Păi, La 14. la 14 minute închidem și noi filmarea, cum a zis el. Că a zis că nu se poate încărca. Nu știu ce, habar nu am. Nu ne lasă YouTube. În comentarii, dacă vreți, să ne lăsați Sugestii. Da, sugestii pentru casă. Dacă vreți să fac gen de mesteac, de lemn de mesteac sau de alt lemn gen oak, dark oak, adică dark oak, dar ăsta cu Spargi și tu scările alea puse prin casă așa. am pus el, da, vezi că e acolo, nu? Deci o scară. Facem și noi greșeli uneori, cum mulți fac. Adică când puneți așa repede. Și avem nevoie de sticlă și am găsit eu niște nisip. Mai îmi dai și mie un lemn dacă mai ai lemn. Așteptați puțin, că ne certăm puțin pe aici. Ce viață bună. Avem patru. Nu mai îmi trebuie lemn. După cum vedeți, acum mai avem puțin și să face 14. Da. După cum vedeți, avem 4. Mamă, eu nu mai știu ce zic. 4 iron. Adică destul de multicel. Și acum vreau să facem niște nisip pentru niște sticluțe. Și cum am zis, ne dați un like, am fi foarte fericiți. Da, am fi foarte fericiți. Și nu o să închei acum episodul glumeam. Că de obicei când zici și cam atâta. Și gata, am închis. Nu e așa. Acum o să ne cam facem comozi în căsuță. Că vine noaptea. N-am ușă. Fă-ți. Mă duc eu repede să craftez. Una de oak. Da, fă una de oak. Rapid. Și adu și tu. Am mâncare de ajuns, dacă ai... Nu, Da. adu și tu, cum îi spuneai. Dă-te naibii de aici. Sparge și tu astea două. Crafting table. Acoperă astea cu pământ ca să le pun după aceea cu sticlă. Că ne văd zombie. Hai, intră în casă ca să pun pământ. Sup. Hai, după cum vedeți.
Scuzați, am apăsat din greșeală pe ieșire. Tăi play. Scuzați. Nu mai am pământ. SOS. Aici e panică, aici e panică. Ce caută scara asta de doasele? Acolo e baricadat bine. Să pun crafting table-ul. Nu mai ai pământ. Brrrr. Agale, dau cu agale. Bup, bup, gata. Cum vedeți, aici suntem în siguranță. Poți să faci... Avem și un cuptoraș, ca să să-l punem aici. O să ne prăjim și cărnița. Și avem 3... Perfect, chiar. 13. Mamoș! Baricadează asta! Lasă așa. Stai, dă-te la o parte Mai puțin. nu pune. Dă-te. Mai nou zombie nu mai pot să sparg ușa. Zombie nu mai pot să sparg ușa. Gata, ai văzut? Ce strategie. Mamă, deci cum au venit aia direct la noi? Da, ați văzut, adică ciudat. Hai, Și noi nu prea suntem foarte cu mâncarea. închide și Mai tu, stăm, Liv. acum o să închidem filmulețul, că ne ducem și noi la masă și La revedere. Și Cam atât să a fost aveți o pentru zi- episodul de azi. La revedere. să aveți o zi mirifică. Pa, pa.